în miresmate, parfumul îi răspândesc. În spirit de credință, sub cerul scumpei Românii, privim cu sufletire spre același Dumnezeu, ca pe bătrâni și tineri ai prea curatei fii, să mergem împreună azi, mâine și mereu. Ești înțelept și puternic, căile tale sunt drepte și peste tot universul ești stăpân. Ești Tatăl și plin de îndurare, Tu ne asculți rugile, ne dai putere să învingem tot ce-i rău. Mărire Părintelui nostru, Fiului Său iubit.
drept și puternic, căile tale sunt drepte și peste tot universul ești stăpân. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl și Fiul unul născut al lui Dumnezeu, precum și Duhul Sfânt, pentru că și-a arătat îndurarea față de noi. Dragi confrați preoți, stimate domnule primar Anton Anti, dragi persoane consacrate, dragi oaspeți, iubiți credincioși din Butea, stimați credincioși care ne urmăriți prin intermediul postului de radio Ercis FM sau prin intermediul postului de televiziune Angelus TV. Vă salut cu drag și vă spun bun venit la sărbătoarea hramului comunității noastre, Preasfânta Trăime. Vă invit ca împreună să ne unim în rugăciune pentru a celebra Sfânta Euharistie și prin aceasta să aducem slavă și cinste Preasfintei și Dumnezeieștii Trăimi. Să ne recunoaștem păcatele pentru a putea celebra cu vrednicie această sfântă liturghie. Mărturisesc să aibă milă de noi atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică.
Gloria in excelsis Deo. Dumnezeule Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic, îți mulțumim Ție pentru slava Ta cea mare. Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, Mielul lui Dumnezeu, Fiule Tatălui, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Tu care iei asupra Ta păcatele lumii, primește rugăciunea noastră. Tatălui, miluiește-ne pe noi, fiindcă Tu singur ești Sfânt, Tu singur Domn, Tu singur Preaînalt Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, într-umărirea lui Dumnezeu Tatăl. Să ne rugăm. Dumnezeule Părinte Ceresc, Tu l-ai trimis în lume pe Fiul Tău, cuvântul adevărului, și pe Duhul Tău, izvorul sfințeniei, pentru a le descoperi oamenilor misterul minunat al vieții dumnezeiești. Dă-ne, te rugăm, harul ca, mărturisind adevărata credință, să recunoaștem slava veșnicei trăimi și să adorăm unitatea celor trei persoane în mărirea puterii Sale, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în vecii vecilor.
Citire din Cartea Deuteronomului. În zilele acelea, Moise a vorbit către popor. Întreabă timpurile de la început care au fost înaintea ta, din ziua în care l-a creat Dumnezeu pe om pe pământ, de la o margine până la alta a cerului. A fost ceva ca lucrul acesta mare sau s-a mai auzit ceva asemănător? A fost vreodată vreun popor care să fie auzit glasul lui Dumnezeu vorbind din mijlocul focului? Cum l-ai auzit tu și să fi rămas viu? Sau a mai încercat vreun Dumnezeu să vină să-și ia un popor din mijlocul unui alt popor cu încercări, cu semne, cu minuni, cu lupte, cu mână puternică și braț întins, cu fapte mari înfricoșătoare, cum a făcut pentru voi Domnul Dumnezeul vostru în Egipt, înaintea ochilor voștri? Să știi astăzi și meditează în inima ta că Domnul este Dumnezeu, sus în cer și jos pe pământ, și nu este altul. Păzește hotărârile și poruncile Lui pe care ți le dau astăzi, ca să-ți fie bine ție și copiilor tăi după tine și ca să-ți fie lungite zilele pe pământul pe care Domnul Dumnezeul tău ți-l dă pentru totdeauna. Cuvântul Domnului. Fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales ca moștenire. Drept este cuvântul Domnului și toate lucrările sale sunt vrednice de crezare. El iubește dreptatea și judecata, pământul este plin de bunătatea Domnului. Prin cuvântul Domnului au fost făcute cerurile și prin suflarea gurii lui toate oștirile sale, căci El a spus și toate s-au făcut, El a poruncit și toate au fost create. Iată, ochii Domnului sunt îndreptați spre cei care se tem de El, spre cei care nădăjduiesc în mila Lui, ca să scape de la moarte sufletul lor și să-i hrănească în timp de foamete. Sufletul nostru îl așteaptă pe Domnul, pentru că El este scutul și apărătorul nostru. Fie, Doamne, mila Ta asupra noastră, precum și noi am sperat în Tine.
Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Romani. Fraților, toți cei care sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fiii lui Dumnezeu, pentru că nu ați primit un duh de sclavie ca să vă fie din nou teamă, ci ați primit Duhul înfierii, prin care strigăm, Aba, Tată. Însuși Duhul dă mărturie Duhului nostru că suntem fii ai lui Dumnezeu. Iar dacă suntem fii, suntem și moștenitori, moștenitori ai lui Dumnezeu și împreună moștenitori cu Hristos, dacă suferim cu El, ca împreună cu El să fim și glorificați. Cuvântul Domnului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, lui Dumnezeu care este, care era și care vine. Domnul să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În acel timp, cei 11 discipoli au mers în Galileea, pe muntele hotărât lor de Iisus. Cum l-au văzut, s-au prosternat în fața lui, dar unii se îndoiau. Apropiindu-se, Iisus le-a vorbit: Mi-a fost dată toată puterea în cer și pe pământ. Așadar, mergând, faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-i să țină toate câte v-am poruncit. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul lumii. Cuvântul Domnului. Lăudat să fie Iisus Hristos! Iubiți confrați preoți, iubiți frați și surori în Hristos, dragi persoane consacrate, dragi coriști, iubiți credincioși care ne urmăriți prin mijloacele de comunicare. Un filozof celebru se întreba zi de zi
care este scopul existenței mele? Ce se va întâmpla cu mine când voi închide ochii? A căutat, a întrebat, dar nu a găsit un răspuns pe placul lui. Într-o după-amiază, mergând în grădină, s-a așezat pe un fotoliu, a chemat copilul de 5 ani, l-a pus pe genunchii lui și l-a întrebat: fiul meu, de ce ești aici pe pământ? Și a răspuns: pentru ca să te iubesc, tati. Astăzi Domnul ne întreabă, vă întreabă pe dumneavoastră, de ce ați plecat de acasă? De ce sunteți aici, iată, mici și mari, surori, coriști și preoți? De ce? Trebuie să răspundem cu toată sinceritatea, de vreme ce am venit aici pe munte, ca să ne întâlnim cu Domnul, să-i spunem: Doamne, am venit să-ți arătăm că te iubim. Astăzi, când comunitatea din Butea celebrează hramul acestei biserici, marele mister al Sfintei Treimi. Ce este Sfânta Treime? Am pus această întrebare, spune o profesoară de religie, elevilor, părinților, vecinilor, preoților. Majoritatea mi-au dat același răspuns. Sfânta Treime este un mister. Sfânta Treime este o cameră luminoasă. Sfânta Treime este un Dumnezeu în 3 persoane, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Și noi am venit aici tocmai pentru ca să încredințăm inimile noastre lui Dumnezeu, unul întreit, mister de iubire, mister de mântuire, mister de comuniune. Credința pe care o mărturisim zi de zi ne vorbește despre acest mister, deși deseori mărturisim în mod inconștient. Am început Sfânta Liturghie. Vom mărturisi crezul. Deseori vom spune slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. La botez, la mir, la toate sacramentele e prezent Dumnezeu, unul în 3 persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Când eram la universitate, spune o soră, aveam 20 de ani și în perioada Apostolului Mare a venit la noi un profesor de teologie biblică și dogmatică pentru ca să țină exerciții spirituale. Și a doua zi, spune această soră, a vorbit despre Sfânta Treime. Un profesor vorbește simplu despre lucruri complicate. Dar a treia zi, în grupul de tineri, le-a zis: acum puteți să puneți întrebări. Dacă aveți ceva de lămurit, dacă aveți ceva ce nu ați înțeles. Se ridică această soră, atunci studentă la universitate, timidă, încet, și spune: iată, părinte, trebuie să spun ceva. N-am înțeles nimic din misterul Sfintei Treimi. Și părintele profesor a zâmbit. Zâmbetul lui i-a luminat fața și mi-a răspuns: draga mea, slavă Domnului! Dacă mi-ai fi spus că ai înțeles totul, atunci m-aș fi întristat. Dar dacă ai spus că nu ai înțeles, ești pe calea cea bună. Putem, iubiți credincioși, să risipim fluvii de cuvinte și nu vom reuși niciodată să explicăm
și să prezentăm în viața noastră de fiecare zi acest mister decât putem să-l experimentăm cu viața, cu trăirea, cu iubirea noastră. Acum, uitați-vă la mine, că aș vrea să vă pun o întrebare trăsnet, cum se spune, o întrebare provocatoare pe care o adresez fiecăruia în parte și tuturor, celor prezenți și celor care ne urmăresc. Tu, care ești aici de față, crezi în Dumnezeu? Da sau nu? Spune. Călătorii așteptau pe peronul din Padova trenul care mergea spre Milano. Pe peron se plimba un om obosit puțin, cu o sticlă de vin în mână, și la un moment dat pe peron era și un preot și se oprește în fața lui, îndreaptă mâna spre dânsul și îl întreabă: Tu crezi în Dumnezeu? În momentul în care ne aflăm într-o asemenea situație, știți că ne pierdem puțin. Dar preotul nu s-a pierdut și a zis: da, cred în Dumnezeu. Ce a urmat este frumos. Ce a urmat este de reținut. Ferice de tine. Ferice de noi. Că avem credință, că am păstrat credința și că am venit astăzi aici ca să mărturisim credința într-un Dumnezeu, unul în 3 persoane. Dar cine este acest Dumnezeu în care noi credem? Ce imagine avem noi despre Dumnezeu? Este un Dumnezeu care se răzbună? Nu. E un Dumnezeu care tună și fulgeră? Nu. Este un Dumnezeu care pedepsește? Nu. Este un Dumnezeu care ne judecă și ne condamnă? Nu. Este un Dumnezeu care răspunde la comandă? Nu. Ne-a dat răspuns prima lectură. Dumnezeu este creator. A creat toate, l-a creat pe om, a ales un popor, a condus poporul, a salvat poporul. Noi credem, iubiți credincioși, într-un Dumnezeu care ne iubește și vrea să ne îmbrățișeze, care vrea să se întâlnească cu noi, într-un Dumnezeu care este lent la mânie, milostiv și ne iartă, într-un Dumnezeu care ne caută, care ne îndeamnă la bucurie. Cine este acest Dumnezeu? Dumnezeu este iubire și poate fi înțeles numai iubind. În una din capodoperele sale, Kieslowski, fost regizor de film și scenarist polonez, într-o lucrare inspirată din cele 10 porunci, personajul principal este un copil care se joacă la computer. Și la un moment dat se îndreaptă spre mătușa lui pentru ca să o întrebe cum este Dumnezeu. Mătușa îl privește în tăcere, se apropie de el, îl îmbrățișează, îl sărută și, ținându-l strâns, îi șoptește: acum, cum te simți? Mă simt bine, mă simt bine. Așa este Dumnezeu. E iubire, e trinitate, e îmbrățișare. Cine este cel care mișcă istoria? Este Dumnezeu. Și iată una din acele certitudini pe care în mod neliniștit le căuta Giovanni Papini, spunând: nu caut glorie, nici pâine, nici compătimire,
dar vă cer în genunchi, dați-mi o oarecare certitudine. Certitudinea este aceasta: Dumnezeu este aproape de tine. Dumnezeu este aproape de noi. Dumnezeu este cu noi. Nu trebuie să mergem departe pentru ca să-L întâlnim. În capitolul al 23-lea din Logodnicii de Alessandro Manzoni este prezentată întâlnirea celebră dintre cardinalul Federico și un personaj anonim. Anonimul, care are în inimă iadul, infernul, exclamă: Dumnezeu! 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 Unde este Dumnezeu? Dacă l-aș vedea, dacă l-aș simți, unde este Dumnezeu? Și iată ce frumos răspunde cardinalul Federico: Voi mă întrebați? Și cine mai mult decât voi îl are pe Dumnezeu aproape? Nu-l simțiți în inima voastră, care vă apasă, care vă agită, care nu vă lasă în pace și în același timp vă atrage, vă face să simțiți o speranță de liniște, de mângâiere? Cel mândru, și încheie cardinalul, nu-L va descoperi niciodată pe Dumnezeu. Doar cel smerit va sesiza prezența și va trăi adevărata pace. Dacă Dumnezeu este vecinul nostru, cine este El? Ce pot să știu despre El? Trebuie să-mi vorbească cineva. Oamenii ne vorbesc, dar mai puțin. Ne vorbește cel mai mult Evanghelia. Iisus Hristos. Eu și tu, dacă ai fi rugat să vorbești despre Dumnezeu, despre Sfânta Treime, chiar acum când vorbesc eu, mă bâlbâi. E greu, dar e frumos. E un mister. A spus Dumnezeu ceva despre sine? Da, a venit Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Îi celebrăm nașterea, îi celebrăm învierea, om și Dumnezeu. Dar ce a spus Hristos despre Dumnezeu? Se spune că de peste 180 de ori întâlnim în Evanghelie cuvântul Tată. Astăzi îl sărbătorim pe Dumnezeu, care este ca un tată care avea 2 copii. Este ca un tată care cheamă la viață. Este ca un tată care are grijă de toți și de toate. Este ca un tată care iartă, ca un tată care trimite pe Fiul Său. Episcopul italian Antonio Riboldi, care a murit în 2017, în predicile sale și în catehezele sale vorbea deseori despre familie și făcea referință la familia lui. Erau 7 frați. A trăit într-o atmosferă de iubire, de educație creștină, de respect. Atunci când vizita un orfelinat, vorbea copiilor care nu aveau tată, care nu aveau mamă sau care erau obligați să aibă 2 tați, le vorbea despre atmosfera din familie. Și spune el că într-o zi un copil de acesta care îl ducea lipsă de iubirea tatălui, iubirea mamei, se îndreaptă spre dânsul și îi spune: dar nu ai vrea să fii tatăl meu? Și episcopul spune: da, vreau să fiu tatăl tău. Și atât de mulțumit a fost acest copil,
încât deseori mergea la episcopie și îl căuta pe Antonio, pe episcop. Și oamenii care îl întrebau de ce merge sau unde merge, el spunea, mă duc la episcop. Dar știți de ce? Pentru că este tatăl meu. Iubiți credincioși, și noi suntem ca acest copil. Simțim nevoia unui tată, a unui tată imens, care ne cuprinde, care ne îmbrățișează pe toți. Avem nevoie de iubirea tatălui și de iubirea mamei. Suntem oameni. Trebuie să apărăm această demnitate de tată și de mamă, pentru că cel care nu are tată, poate ați observat, poate nu, sau cel care nu are mamă, pentru că a trăit o viață în care părinții s-au despărțit, vedem în trânsul îi lipsește ceva. E un om, o persoană incompletă. E un om care caută ceea ce îi lipsește, dar nimeni nu poate să completeze complet ceea ce îi lipsește. Iubiți credincioși, îl sărbătorim astăzi și pe Iisus Hristos, a doua persoană din Dumnezeu. Iisus, care asemenea păstorului merge să caute oaia rătăcită. Iisus care iartă. Iisus care cheamă pe Matei, vameșul, pe păcătoși. Relația, întâlnirea cu Matei a fost un dialog în care Matei a zis, pe mine, mă chem pe mine, dar eu sunt un păcătos, nu știi cine sunt? Da, te chem pe tine. Și în timp ce vorbeau, i-au adus Mântuitorului o femeie prinsă în adulter. Și pe aceasta o primește și pe aceasta o iartă, spunând, nimeni nu te-a condamnat, nici eu nu te condamn. Hristos și Tatăl sunt una, așa încât El spune, cine mă vede pe mine, îl vede pe Tatăl. Iată cine este Dumnezeu, spune Iisus. Și astăzi îl sărbătorim și pe Duhul Sfânt, cea de-a treia persoană. Duminica trecută, mă gândesc că aici s-au înălțat cântări până la cer în cinstea Sfântului Duh. Preotul și episcopul întinde mâinile, face rugăciune de invocare pentru ca să se reverse Duhul Sfânt cu darurile sale. Comuniunea dintre noi, aici în biserică și în familia dumneavoastră, o realizează Duhul Sfânt, care este Duh de iubire, care este Duh mângâietor. Duhul Sfânt ne dă puterea aceasta de a trăi, dar mai ales de a merge și de a vesti Evanghelia. Iubiți credincioși, Evanghelia pe care am ascultat-o ne-a pus în față 4 cuvinte. Ne-a chemat, mergeți, învățați, botezați, dar nu uitați un singur lucru. Eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul lumii. Lectura a doua pe care am ascultat-o a fost un cuvânt din partea Sfântului Apostol Paul îmbucurător. De fapt, un cuvânt care ne-a reamintit că uităm deseori. Așa suntem noi oamenii. Ne-a amintit că suntem fiii lui Dumnezeu, că nu mai suntem sclavi, că suntem liberi. Suntem fiii lui Dumnezeu și pentru aceasta trebuie să trăim ca atare. Atunci când vezi o persoană creștină, pot să spun, catolică sau ortodoxă, creștină, n-are importanță, că este tristă, e un semn de întrebare. E un semn de întrebare cu privire la relația Dumnezeu și noi. Dumnezeu și noi, fiii Lui.
Dacă nu zâmbiți voi, atunci cine? Se spune că un călugăr, pot să spun și o soră, se întorcea la sfârșitul zilei de la misiunea pe care a avut-o de îndeplinit. Era amărât, totul a mers pe dos, era trist, gânditor. Când a ajuns seara la poarta mănăstirii, îl aștepta o femeie ca să vorbească cu dânsul și să-i spună oful ei, să-și descarce sufletul. Doamnă, dar eu astăzi n-am avut niciun fel de succes, totul a mers pe dos. Vedeți că sunt și așa nemulțumit. Ca și cum nu ar fi înțeles Doamna ce i-a zis și ea continuă. Dacă voi, călugării, eu aș spune voi, creștinii, voi, preoții, noi, preoții, voi, coriștii, voi care, iată, bateți drumul spre Sfânta Biserică, nu zâmbiți, atunci cine să zâmbească și atunci unde să căutăm bucuria, seninătatea și încrederea? La cine să mergem? Am cântat împreună refrenul de la psalm: fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales ca moștenire. Fericiți suntem noi, cei care ne străduim să păstrăm darul credinței și să împărtășim mai departe acest minunat dar, pentru a-l face și pe celălalt fericit. Aș vrea ca astăzi, iubiți credincioși, noi toți să adresăm Tatălui Ceresc rugăciunea care a fost adresată de acel copil orfan episcopului Antonio. Doamne, ai vrea să fii Tatăl meu? Fiecare în tăcerea inimii să adreseze un salut, un gând, o mulțumire Sfintei Trăimi. Amin. După ce am ascultat cuvântul Domnului și cuvântul de învățătură transmis de Părintele Petru Beșleagă, să ne mărturisim împreună credința în Sfânta Trăime. Cred într-unul Dumnezeu,
Fraților prea iubiți, prin Sfântul Botez noi am devenit fii ai Tatălui Veșnic, frați ai lui Iisus Hristos și temple ale Duhului Sfânt, să cerem cu umilință îndurarea Preasfintei Treimi. Dăruiește bisericii tale harul să imite unitatea și dragostea ta veșnică. Te rugăm, Trimite-le celor slabi în credință, martori ai iubirii tale. Luminează cu adevăratul tău toate popoarele și eliberează-le de orice formă de idolatrie. Descoperă-le celor indiferenți tainele pline de farmec ale vieții creștine. te rugăm, O rânduiește ca vestea cea bună a Evangheliei să fie răspândită prin toate mijloacele de care dispune astăzi omenirea. Cheamă sufletelor celor răposați să contemple frumusețea ta. intenții personale. Ascultă rugăciunile celor prezenți și a celor care se unesc cu noi în rugăciune. Binecuvântează câmpiile noastre cu o ploaie bună și curată și răsplătește cu harurile tale pe toți binefăcătorii bisericii. Dumnezeule atotputernic, nu te îndepărta de la noi, care prin botez am devenit fiii tăi, ci strălucește pururi înaintea ochilor credinței noastre, ca iubindu-te și împlinind în toate voința ta, să ajungem în patria slavei tale veșnice, prin Hristos, Domnul nostru.
Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, Dumnezeul nostru, sfințește aceste daruri ale slujirii noastre, asupra cărora chemăm numele Tău, și prin ele fă-ne și pe noi un dar veșnic, bineplăcut Ție, prin Hristos, Domnul nostru. Domnule să fie cu voi. Sus inimile, să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul, Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic, veșnic Dumnezeu, căci împreună cu Fiul Tău unul născut și cu Duhul Sfânt, Tu ești un singur Dumnezeu, un singur Domn, nu ca o singură persoană, ci ca o singură ființă în trei persoane. Ceea ce credem despre slava Ta, precum ne-ai dezvăluit, credem atât despre Fiul Tău, cât și despre Duhul Sfânt, fără nicio deosebire. Și mărturisind credința în Dumnezeul cel veșnic și adevărat, noi adorăm într-o singură natură trei persoane deosebite, dar egale în mărire. Măreția Ta o laudă îngerii și arhanghelii, heruvimii și serafimii, care nu încetează să strige de apururi, zicând într-un singur glas: Sfânt ești cu adevărat, Doamne,
și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuirea Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă, celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău, harul ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu preafericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și Episcopul nostru Iosif, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni.
pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde sperăm să ne bucurăm și noi de apururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Inspirați de Duhul Sfânt, să ne adresăm împreună Tatălui nostru Ceresc cu rugăciunea învățată de Iisus. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale și binevoiește a-i dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. În bucuria sărbătorii de astăzi și în bucuria prezenței Sfintei Treimi, ne dăruim un semn al păcii. Peccator
Iată mielul lui Dumnezeu, care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului.
Să ne rugăm. Te rugăm, Doamne, Dumnezeul nostru, ca primirea acestor taine, precum și mărturisirea sfintei și veșnicei trăimi și a unității ei nedespărțite, să ne fie spre mântuirea sufletului și a trupului, prin Hristos Domnul nostru. Iubiți credincioși, iată că am ajuns la ultima parte a celebrării de astăzi a hramului nostru, și anume la mulțumiri. Și apoi, după binecuvântare, va urma ședința foto, așa că rămânem cu toții să facem și poza de final. Deci, mulțumirile. Am celebrat Euharistia și Euharistia înseamnă mulțumire. I-am adus mulțumire lui Dumnezeu pentru toate darurile pe care ni le-a dăruit și i-am adus laudă și cinste Preasfintei Treimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Mulțumim Părintelui Iosif Dămătăr, fiu al satului, decan și paroh de Valea Mare și vicar episcopal, ceea ce privește viața preoților. El a fost cel care a prezidat Sfânta Liturghie de astăzi. Un gând de recunoștință adresez preoților prezenți aici în Sfântul Altar. De asemenea, o mulțumire deosebită Părintelui Petru Beșleagă, care a fost predicatorul de astăzi, preot pensionar la parohia Bacău Centru, care ne-a hrănit, am spune așa, spiritual și ne-a îmbărbătat prin frumoasa predică de astăzi, de a pune în practică misterul Sfintei Trăimi, de a trăi acest mister și de a-l mărturisi cu bucurie în viața noastră. Mulțumesc corului, condus cu atâta măestrie de Părintele Vicar, Gabriel Balint. Ce să spunem? El este și capelmaestru, este și organist, este și dirijor, este și solist. Nu? A făcut o lucrare extraordinară aici la noi în parohie și îi mulțumim foarte mult, dar nu numai lui, pentru că singur nu poți să faci mare lucru. Mulțumim mai ales corului, copiilor, am spune noi, corurilor reunite, copiii și corul mare și solistelor care au fost acolo și ne-au încântat astăzi și au făcut ca această celebrare să fie așa de frumoasă. Și cred că sunteți în asentimentul meu să-i aplaudăm. Au prezentat astăzi o parte din misa de Concone, Kyrie și, dacă nu mă înșel, la Sfânt, Sanctus. Sperăm la anul să fie întreaga misă, toată, nu? Și Kyrie, Gloria, Sanctus și Agnus Dei, pentru că este o misă destul de pretențioasă și trebuie foarte multă muncă. Dar nu nimic, Părintele mai are cel puțin un an, așa că la anul, pe vremea aceasta, când vom celebra 25 de ani de la Sfințirea Bisericii, deci jubileul Bisericii, misa să fie într-adevăr cântată așa impecabil. Oricum, mulțumim din toată inima corului, mulțumim din toată inima Părintelui Vicar pentru extraordinara muncă pe care o face aici la noi în parohie. Și nu numai muzică, se ocupă și de ministranți, de partea tehnică, de tot ce e nevoie, Părintele este în prima linie și îi mulțumesc din toată inima. Mulțumesc de asemenea pentru disponibilitatea și frumoasa slujire a surorilor din Congregația Misionarele Pătimirii lui Iisus din comunitatea noastră. Dacă avem flori așa frumoase la altar, aranjate așa de bine, altarul este așa de frumos, aceasta se datorează lor. Și le mulțumesc din toată inima și profit de ocazie să o salut, pentru că este aici în mijlocul nostru, să o salut pe sora Margherita, care este superioara generală a Congregației Misionarilor Pătimirii lui Iisus. Sora, mulțumim frumos pentru tot ceea ce faceți, pentru congregație și mai ales și pentru satul nostru. Mulțumim din toată inima. De asemenea, nu pot să uit Consiliul Local, care
Săptămâna aceasta, prin oamenii pe care i-au avut aici la noi în curte și prin jurul bisericii, au făcut ordine, au făcut curățenie. Mulțumesc de asemenea feciorilor de biserică, doamnele care au fost săptămâna aceasta la curățenie, domnului clopotar Marcel Ianuș. Dacă este frumos curat în biserică, se datorează și domnului Marcel, clopotarul. Dar dacă dumneavoastră acasă, când vă uitați la televizor, pe Angelus sau pe internet și urmăriți slujba de aici din Butea, directorul de regie sau cum vreți să-i spuneți, inginerul de regie este tot domnul clopotar, domnul Marcel, și mulțumesc pentru că în fiecare duminică cu răbdare vine acolo sus la cor, în colțul lui și face acele mișcări de transmisie și putem vedea tot ceea ce se întâmplă în biserică. Mulțumim frumos! La fel, Sfânta Liturghie nu ar fi așa de frumoasă și vie dacă nu ar fi ministranții. Vedeți câți cardinali avem noi aici. Eu trebuie să fiu supus cardinalilor care în fiecare zi vin aici la biserică. Spun cardinali pentru că sunt îmbrăcați așa, în roșu, nu? Îi mai alintăm. Și le mulțumesc pentru slujirea pe care ei o fac în fiecare zi și mai ales că vin dimineața sau acum în luna mai, în fiecare seară, vin și recită rozarul, ceea ce nu este puțin și îi aplaudăm, nu? Mai avem aici pe listă pe domnul seminarist Alex Mărț, care de câteva luni bune își face, să spunem, practica pastorală aici la noi în parochie și îi mulțumesc pentru tot ceea ce face cu ministranții, cu tinerii la cateheză. Mulțumesc voluntarilor, binefăcătorilor și tuturor celor care, într-un fel sau altul, au contribuit la buna organizare a sărbătorii. Zic binefăcătorilor pentru că sunt mulți, foarte mulți binefăcători. Vedeți, biserica aceasta nu e frumoasă, arată bine, dar de 7 ani de zile muncim ca să o facem frumoasă. Și finanțele sunt, mare majoritate sunt de la binefăcători. Și niciodată, în fiecare zi, îi amintesc în rugăciune. Și o mulțumire atrage după sine și o altă cerere, pentru că noi mai avem mult de treabă și cu gardurile și pe afară. Sperăm ca la anul, pe vremea aceasta, când vom celebra jubileul de 25 de ani, totul să fie pus la punct și sperăm ca binefăcătorii noștri să-și facă datoria și să fie mereu alături de parochie. Binefăcătorilor trebuie să-i mulțumim și să-i aplaudăm. Când ați venit la biserică astăzi, ați văzut curtea din fața bisericii plină de flori. Și aceasta se datorează doamnei Mihalache Lenuța, care și anul acesta a ținut să ofere dumneaei florile pentru a înfrumuseța curtea bisericii, curtea parochiei și florile de aici, de la altar, o parte dintre ele. Și mulțumesc din toată inima pentru munca pe care o face aici la noi în parochie, pentru că ne-a dăruit florile. O salutăm și pe doamna Lenuța. Cine vrea să găsească asemenea flori frumoase, poate să meargă la doamna acasă, acolo o să găsească și mai multe flori. De asemenea, un gând de mulțumire echipei RCS FM, radioului diecezei noastre de Iași, pentru că a asigurat transmisia celebrării și prin Radio RCS. Și o mulțumire așa deosebită îi adresez colegului meu, Ungureanu Francisc, care el ne aude de la București. El este directorul televiziunii Angelus TV și l-am rugat: Francisc, ajută-mă să transmit
slujba de aici, de la noi, de la Butea, și a fost foarte prompt, ne spune sigur, fără probleme. Și mulțumesc din toată inima, mai ales pentru munca pe care o face acolo ca director la Angelus TV. Nu este ușor să găsești fonduri ca să ții o echipă ca și la Radio Ierții FM, tot la fel. Nu este ușor și de aceea noi să încercăm să fim alături și de Ierții FM și de Angelus TV. Vouă, dragi credincioși din Butea, vă mulțumesc din inimă pentru că v-ați pregătit atât de frumos să celebrați cu credință hramul comunității noastre. Și dacă eu am aplaudat și pe ministranți și pe coriști, merită toată comunitatea noastră din Butea, brava noastră comunitate, merită un aplauz așa din toată inima. Am terminat cu mulțumirile, urmează acum câteva anunțuri scurte. De seară la ora 18 va mai fi o Sfântă Liturghie. Mâine, a doua zi de hram, Sfânta Liturghie concelebrată va fi la ora 11, iar seara nu va mai fi program. Joi este sărbătoare de poruncă, trupul și sângele Domnului sau Joia Verde. Programul liturgic va fi ca în zi de duminică, 9, 11 și 18. Procesiunea cu Preasfântul Sacrament o vom organiza duminica viitoare după liturghia de la ora 11. Vă doresc să aveți o sărbătoare cât mai frumoasă a hramului. Iar după masă, și astăzi și mâine, sunteți invitați pe la ora 3-4 după masă la terenul de fotbal pentru Hora Satului, ca să ne mai și distrăm. Vă mulțumesc încă o dată și o duminică frumoasă, un hram binecuvântat. După ce vom primi binecuvântarea, preoții vor veni aici în fața altarului și vom face cu toții, așa cum am spus, o ședință foto. Lăudată să fie Preasfânta și Dumnezeiască Treime! Domnul să fie cu voi! Omnes, Dumnezeu Atotputernicul să vă binecuvânteze cu îndurarea sa și să reverse asupra voastră înțelepciunea care duce la mântuire. Să vă hrănească mereu cu adevărurile credinței și să vă dea statornicie în toată lucrarea cea bună. Să îndrepte spre El pașii voștri și să vă arate calea păcii și a iubirii. Și binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernicul, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh să coboare asupra voastre și să rămână pururea cu voi. Liturghia s-a sfârșit, mergeți și trăiți în pace.
zici că citesc aici.